Yep, adevărat, am ieșit la agățat. Play AJ la aparat, Nicolae Guță și Băga-mi piciorul, firea mea să fie. Ce motor are Gărgica, ce motor are Gărgica și sexy caroserie. Ai la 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 la, Gagicuța e de la. Ai la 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 la, e exact pe măsura mea. Are ta fata are Auzi frumos, o ia stai puțin că-mi vine să leșin. Că mă uit ca nebunul. De unde ai luat corpul ăsta că vreau și eu unul? Ia, hai vino să te iau. Vino să te iau pe Giumbalau. Să te iau, să te duc departe. Pentru tine orice se poate. Aoleu, vine rău. Mamă, ce bombeu. Aoleu, vine rău. Da, mamă, ce bombeu. Mamă, ce bombeu. 1, 2, 3, 4, 5. Vreau 8 turi să mă agiți. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dai pe turbo sport, bagă cherose. 1, 2, 3, 4, 5. Vreau 8 turi să mă agit. 5, 6, 7, 8, 9, 10. De pe turbo sport, bagă cherose. Ai motor de 16 V, compresorul .G, mamelone naturale, ne-ai băgat pe toți în boale. Boală, mai băgat în boală. Vreau să te văd goală, așa. Ești super mami, ia niște mani să facem nani, să-l vezi pe super tati. Bagă-mă în priză, ține-mă la curent.